Dacă te uiți la acest videoclip, permite-mi să mă rog pentru tine. Dumnezeule milostiv și plin de dragoste, știu că această persoană nu vede acest videoclip întâmplător. Nu știu prin ce trece, dar știu că tu nu l-ai uitat. Astăzi mă rog pentru prietenul de dincolo de ecran. Lasă lumina ta să-l înconjoare. Protejează-l de orice rău văzut sau nevăzut. Doamne, dacă el trece printr-o luptă spirituală, confuzie emoțională sau ispită, umple inima cu Duhul Tău Sfânt. Dă-i putere și înțelepciune ca să rămână tare în credință și să nu cadă. Binecuvântează și familia lui. Lasă ca în casa lor să fie pace și bucurie, iar îngerii tăi să-i păzească zi și noapte. Dacă primești sincer această rugăciune, scrie amin și împărtășește-o, măcar cu o persoană